dacă doi se învoiesc, și aici este vorba despre soț și soție, sau poate să fie două persoane care cade comun acord să vină înaintea lui Dumnezeu cu o problemă, cu un necaz, cu o situație, ori care ar fi ea, Dumnezeu este gata să dea rezolvare. Dacă doi, dar dacă o biserică întreagă se învoiește să stea înaintea lui Dumnezeu pentru anumite cazuri, singura noastră soluție pe care o avem la îndemână este să chemăm numele lui Dumnezeu. Amin. Și Scriptura spune în Psalmul 20, să te asculte Domnul când? Păi cea mai mare nevoie a noastră este să ne asculte Domnul în ziua necazului. Cea mai mare dorință, cea mai mare nevoie a noastră este să-L vedem pe Dumnezeu implicat în nevoile și în situațiile noastre atunci când suntem la necaz. Psalmul 39 zice, ziceam, voi veghea asupra căilor mele ca să nu păcătuiesc cu limba, îmi voi pune frâu gurii cât va sta cel rău înaintea mea. Am stat mut în tăcere, am tăcut, cu toate că eram nenorocit și totuși durerea mea nu era mai puțin mare. Îmi ardea inima în mine, un foc lăuntric mă mistuia și atunci mi-a venit cuvântul pe limbă și am zis, Doamne, spune-mi care este sfârșitul vieții mele, care este măsura zilelor mele, ca să știu cât de trecător sunt. Iată că zilele mele sunt cât un lat de mână. Și viața mea este ca un nimic înaintea ta. Da, orice om este doar o suflare, oricât de bine s-ar ținea. Da, omul umblă ca o umbră. Se frământă degeaba. Strânge la comori. Și nu se știe cine le va lua. Acum, Doamne, ce mai pot nădăjdui eu? În Tine îmi este nădejdea. Izbăvește-mă de toate fără de legile mele. Nu mă face de ocara celui nebun. Stau mut, nu deschid gura, că și Tu lucrezi. Abate-ți loviturile de la mine. Îmi iese sufletul sub loviturile mâinilor Tale. Tu pedepsești pe om și îl lovești pentru fără de legile lui. Îi prăpădești ca molia. Ce are el mai scump? Da, orice om este doar o suflare. Ascultă-mi rugăciunea, Doamne, și pleacă-ți urechea la strigătele mele. Nu tăcea în fața lacrimilor mele, că sunt un străin înaintea Ta, un pribean ca toți părinții mei. Abate-ți privirea de la mine și lasă-mă să răsuflu până nu mă duc și să nu mai fiu. Dragii mei, când stai înaintea cuvântului lui Dumnezeu, de cele mai multe ori poate facem anumite promisiuni sau legăminte, dacă vreți, cu Dumnezeu sau cu noi înșine. Și de câte ori am spus, nu o să mai vorbesc pe nimeni de rău. Îmi propun ca la început de an sau anul acesta să nu mai îmi permit să mai bârfesc, să mai clevetesc. Îmi propun, dacă am probleme cu limba, să nu mai vorbesc nici lucruri care nu sunt după voia lui Dumnezeu. Că ne mai scapă, că ne enervăm. Ne mai scapă când cineva ne aruncă câte una sau ne calcă pe bocanci. Și zicem, Doamne, îmi propun să mă las. Și de înjurătură, dacă mai mi-a zis și de blestem, și de un cuvânt ne la locul lui, porcos, și de glume nesărate care nu sunt după voia lui Dumnezeu. Deci, voi veghea asupra căilor mele. Ziceam, voi veghea. Cumva la trecut. Dar el vrea să spună că totuși am mai luat-o, cum spunem noi, pe arătură. Dragii mei, vreau să ne rugăm în dimineața aceasta ca Dumnezeu să ne ajute să veghem asupra căilor noastre. Cum își va ține tânărul
curată cale. Cum ne vom ține, cum ne vom păstra mărturia noastră, umblarea noastră, calea noastră curată înaintea lui Dumnezeu. Dacă nu ne vom opri, dacă nu ne vom stopa, dacă nu ne vom pocăi, dacă nu vom sta înaintea lui Dumnezeu și vom recunoaște că avem nevoie de pocăință, avem nevoie ca sângele lui Hristos să ne curățească. Că să uite din jurul nostru și a zis, băi, ce pocăit este ăsta care reacționează mai rău ca unul din lume? Ce mărturie are sora cu tare sau fratele cu tare? Că l-am auzit spunând vorbe care nu sunt plăcute înaintea lui Dumnezeu. Să veghem asupra căilor noastre. Apoi, dragii mei, zice cuvântul lui Dumnezeu să avem grijă la gură. În altă parte, cuvântul lui Dumnezeu zice, Doamne, pune strajă gurii mele. Adică pune pe cineva să mă păzească, să-mi păzească gura. Că îmi deschid gura, cineva să mă păzească ca nu cumva să scot cuvinte care nu sunt potrivite. Cel rău va sta înaintea noastră, dragii mei, în fiecare zi. Și cineva spunea ce ne trage de limbă să spunem și minciuni și tot felul de lucruri. Să ne rugăm ca Dumnezeu, în afară de faptul că să ne dea înțelepciune, să veghem asupra căilor noastre. Să avem grijă și la gura noastră. Din cuvintele tale, zice cuvântul lui Dumnezeu, vei fi scos cum? Fără vină? Sau cuvintele tale te vor acuza înaintea scaunului de judecată al lui Dumnezeu? Apoi al treilea lucru, versetul 2 și 3, ar trebui să avem o atitudine corectă când stăm înaintea lui Dumnezeu. Ce înseamnă lucrul acesta? Am stat mut în tăcere, am tăcut cu toate că eram nenorocit. Există, dacă vreți, dragii mei, o ispită, o capcană. Când vin casa lui Dumnezeu, să încerci să spui ca fariseul acela la templu, cine ești tu și ce ai făcut tu? De cele mai multe ori poate nu este nevoie să spui nimic înaintea lui Dumnezeu, să stai mut și să-L lasă să vorbească doar sufletul, doar inima înaintea Lui. Am stat mut în tăcere, zice, înaintea lui Dumnezeu, pentru că eram nenorocit și totuși durerea mea nu era prea puțin mare. Îmi ardea inima în mine, un foc lăuntric mă mistuia și atunci mi-a venit cuvântul Domnului pe limbă și am zis, Doamne, spune-mi care este sfârșitul zilelor mele. Că s-ar putea să mă prind într-o situație de genul acesta. Să fiu nepregătit. Să n-am viața pusă în rânduială cu Tine. Și să mă trezesc în fața scaunului de judecată. Cu o viață arababura. Recunoaște că și viața ta este vremelnică, este trecătoare. Alaltăieri, parcă eram copil. Mi se pare că au trecut extraordinar de repede ani. Zilele trecute stăteam de vorbă cu Iosua. Și îmi spunea, băi, tata, ce repede a trecut anul 2021. Un copil, ce cât de repede a trecut. Cineva spunea, parcă acum, în vremea în care trăim, zilele, săptămânile, lunile trec mai repede ca oricând. Dar trebuie să recunoaștem că doar Dumnezeu ne poate izbăvi de păcat. Versetul 8 zice, izbăvește-mă de toate fără de legile mele. Nu mă face de ocara celui rău. Singurul care te poate izbăvi și care mă poate izbăvi de păcat este doar Dumnezeu.
Și asta când stăm înaintea Lui în rugăciune și stăm înaintea Lui cu toată sinceritatea. Vorbeam aseară cu frații despre femeia aceea care a venit în casa lui Simon Fariseu și a vărsat acolo vasul acela de mir, de parfum, de ulei, cu un miros extraordinar și foarte scump în vremea aceea. Unii dintre ei bă, uleiul ăsta s-ar fi putut da la săraci. Altul zice, dacă ar ști el cine este prăpădita asta care se atinge de el. Și Domnul Iisus zice, ea a făcut tot ce a putut. A dat maximul. N-a oprit acasă din el într-o sticluță să zică, vreau să am și eu, nu știu pentru ce vremuri. Ce Domnul Iisus i-a făcut tot ce a putut. Tot ce a stat în putință, tot ce a avut, a dat maximul. Mai mult de atât, n-avea ce să dea. Dar împreună cu parfumul și-a dat viața ei, și-a dat inima ei, s-a dat pe ea însuși. Când stai înaintea lui Dumnezeu, recunoaște că fără de legile tale, păcatele tale, numai Domnul poate să te izbăvească de ele. Apoi recunoaște că ești supus morții. Că va veni o zi în care cei care sunteți aici vom cânta la priveghiu unii altora. E ceva poate comic de râs, dar este o realitate. Va veni o zi în care va trebui să cântați. Fie la mine, fie la altcineva. Și să vă aduceți aminte de slujirea noastră. Dar trebuie să fim conștienți că viața este trecătoare și că ne vom întâlni cu ziua aceasta a plecării. Mai devreme sau mai târziu. Dragii mei, mai este un lucru și cu asta vreau să ne rugăm. Recunoaște că Dumnezeu pedepsește păcatul, versetul 11. Tu pedepsești pe om și îl lovești pentru fără de legile Lui. Dumnezeu este dragoste. Dumnezeu este îndurător. Dar Dumnezeu va trebui în sfințenia Lui, în dreptatea Lui să pedepsească și păcatul. Mă gândeam că există o perioadă în care am început să ne rugăm pentru o listă pe care am făcut-o cu biserica. Sunt câteva familii tinere, dintre care Mihai, Beni, Adelin și mulți alții. Și când începi să te rogi pentru astfel de oameni ca Dumnezeu să-i mântuiască, poate pierdem în vedere un lucru. Că ne dorim așa de mult mântuirea lor, încât că Dumnezeu acționează sau Dumnezeu folosește anumite metode prin care El să-i aducă, genul cum a fost poate și în viața lui Beni. Stai și începi să te panichezi și nu știi ce să mai faci. Și Dumnezeu spune, te-ai rugat pentru mântuirea lor? Vrei să-i vezi salvați? Vrei să iei pentru veșnicie? Astea sunt metodele pe care Dumnezeu poate le are să-i aducă pe calea Lui. De altă parte, Dumnezeu spune, este mai bine poate să treci fără o mână, fără un picior, fără un ochi. Dar să știi că te așteaptă veșnicia. Dragii mei, când ne rugăm pentru astfel de persoane, trebuie să luăm în calcul că Dumnezeu folosește metode care nu ne plac, care nu ne convin. Am vrea să-i vedem că vin în casa lui Dumnezeu întregi, citovi, sănătoși, fără nimic lipsă. Dar Dumnezeu știe care este metoda cea mai bună să o folosească în dreptul fiecare dintre ei.